3, 2, Igor! Deci, salutare! Eu sunt Ioana și astăzi mergem la ora 12:30 în parc. Ia uitați ce outfit frumos! Uitați ce drip am Versace. Exact. Versace. Deci sunt câini pe aici, o grămadă. Și noi mergem în parc. Mamă, dacă mă prinde mama, mă bate. Îți dai seama, dacă ne făcărește cineva pe aici, vii și Vai, cu Doamne! noi. Vai de cap, da chiar puțin. Da chiar. Bun, și... Dacă vine Bă, da. Eu zic să facem hide and seek, să ne căcăm pe noi. Da, suntem nebune. Da, măcar o să avem amintiri de la sleepover. Eu vreau. Aici e parcul. Deci, efectiv, noi n-avem... Bă, dar noi nu... Acum... Deci acolo e școala, efectiv. Și tot ne-am părăsit. Da, bă, și dacă ne împiedicăm. Da, deci suntem niște nebune. Am impresia că ceva în spate. Deci dacă nu sare acum ceva de aici, noi suntem game over. Dar nu se vede pe cameră, dar aici e în parc. E și un teren de fotbal gol. Da, ia uitați ce lună frumoasă. Cam așa arată pe aici parcul. Deci, efectiv, s-au auzit ceva din tubul ăla. Da, și Dar nu-i nimeni. Deci... era un boschetară și plâns. Și eu. Eu mă cac pe mine. Mai ce spirit! Nu m-aș da cu mă. Și eu. Bă, ești efectiv un câine. Se văd ochii. Exact. Mamă, dar ce rece e la cur. Eu mult la cur. Deci este un câine. Era un băiat acolo. Fix acolo. Perfect. Îi se văd ochii un pic așa. Bă, un băiat de-a noastră. Îi se... Gen, e acolo un câine. Da, wow, acum nu se mai văd ochii.